acum în 3 minute. Bună ziua! Uitați ce am găsit aici lângă casa părăsită. Filmez afișul pe stâlp. Uitați foaia lui Slenderman din jocul Slenderman. Căutați pe PC și pe magazin Play pe mobil Slenderman. Este legenda care distruge cuplurile de fete și băieți. Uitați aici ce scrie numele. Slenderman și Slendrina, nevasta lui Slenderman. Așa. Uitați aici Slenderman la casa părăsită. Filmez prin ea un pic și vin înapoi. E cu lanterna. Exact ca în jocul Slenderman. Uitați aici, o mașină arsă. Da, uitați. Eu sunt Ulesa Nicolae, la casa părăsită. Adela Fota, Maris Gherghe de la Dobrosloveni, Georgiana Pavel, uitați, casa părăsită, dealul Slenderman. Ia uitați, aici trăia Adelin și Adelina, un cuplu foarte frumos. Și asta e, uitați, da, și acest cuplu a fost distrus de Slenderman, de legenda lui Slenderman. Uitați, casa părăsită, da, pădurea pe care o preferă locație este pădurea în care răpește copiii neajutorați. Uitați, asta e pădurea de aici, da? Așa, băieți și fete, vă iubesc pe toți, trească Doamne apără poporul român. Opa, copacul ăsta nu era aici. De aici, așa, ciudat, l-a dărmat cineva. Capcane. Da, cam așa este, pe stradă. La o colegă de-a mea, uitați, trece un băiat. Așa. Și Slenderman a pus acest afiș. Cineva l-a pus, uitați, ca să facă rău, că cine ia foaia de aici, acel cuplu care era că-i fată și băiat amândoi, gata, moare. Cam asta a fost povestea lui Slenderman. Na, oprim aici, să știe Cătălin Ioniță, Teodora Mărcișanu. Eu sunt Ulesa Nicolae. Pa, vă iubesc!